Tatălui Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Au intrat în casă, au văzut pruncul cu Maria și mama lui, s-au aruncat cu fața la pământ și s-au închinat. Apoi și-au deschis vistierile și i-au adus daruri, aur, tămâie și smirnă. În urmă au fost înștiințați pe Dumnezeu în vis să nu mai dea pe la Irod și s-au întors în țara lor pe un alt drum. Evanghelia după Matei, capitolul 2, versetele 11 și 12. Iubiți frați, pe cucernice, Părinte, încă suntem la momentul cel mai înalt din istoria omenirii, la momentul pogorârii Domnului nostru Iisus Hristos în iesirea cea săracă. Simțim încă fiorul acestei nașteri în inimile noastre, cu toate că parcă au trecut câteva zile de atunci, dar n-ar trebui să uităm asta poate niciodată din viața noastră. Dacă stăm să ne gândim asupra Sfintei Scripturi și asupra fiecărui clipe din viața noastră, ar trebui să se nască o întrebare în inima mea și în inima frăților voastre. Am simțit noi pe pruncul Iisus născut în iestea inimii noastre? Ne-am închinat cu toată ființa noastră în fața cerului și în fața minunii lui Dumnezeu, care este pruncul din iestea Betleemului? Dacă am făcut acest lucru, atunci fiecare dintre noi avem datoria să ne închinăm. Să ne închinăm adânc cu viața noastră, cu ființa noastră, cu tot ce Dumnezeu ne-a dăruit. Altfel, nu se va face nicio distinție între ceilalți care sărbătoresc un Crăciun consumist și festivist. Nu ne putem deosebi cu nimic de ceilalți care nu știu nimic despre acest eveniment. Și nu asta e problema, ci e problema pentru că nici nu vor să știe. Le place felul de șert de viețuire pe care l-am moștenit de la părinții noștri. Și totuși, Dumnezeu raptă, Dumnezeu îngăduie și totuși, bucuria pruncului din iestea Betleemului suntem noi, sunteți frățiile voastre, sunt cei ce simt cu adevărat că pruncul s-a născut în iestea din Betleem. Dacă ne-am adus inima ca dar, ființa noastră, ca binecuvântare pentru El și viața noastră să rămână pentru totdeauna al Lui, atunci am simțit acest fior al nașterii Domnului Iisus în inima noastră și ca atare, dacă magii au adus aur ca unui împărat, tămâie ca unui preot și smirnă ca unui profet, după ce s-au terminat aceste lucruri și s-au închinat până la pământ, Îngerul Domnului i-a spus, acum vă întoarceți pe alt drum în țara voastră. Magii n-au întrebat de ce, n-au cerut explicații, ci au ascultat de îndemnul trimis din partea lui Dumnezeu. Problema este că și mesajul nostru și reținerea pe care trebuie să avem este că dacă am fost la iestea din Betleem, trebuie să te întorci acasă pe un alt drum. Hai să medităm la asupra acestui gând și fiecare dintre noi să ne gândim în adâncul inimii noastre. Care este drumul pe care l-am luat de la iestea din Betleem? Care este drumul vieții mele? Care este drumul vieții tale? Dacă te întorci pe același drum pe care ai venit sau pe care am venit, nu s-a schimbat nimic, atunci
cu mine este o problemă, cu frăția ta la fel, cu omenirea întreagă este o problemă și evenimentul nașterii Domnului Iisus, probabil, pentru toată lumea asta care nu simte nimic, nu are nicio importanță. Pentru ei, Hristos, ori viu, ori mort, ori născut, ori nenăscut, este ca și cu noi. Dacă și pentru noi este tot la fel și noi moștenim același fel de trăire obișnuit, deșert, fără de Hristos, cu niște obiceiuri doar, cu un Iisus pe hârtie, cu un Iisus pe o icoană sau cu un Iisus pe o stea și în inima mea și în inima ta să rămână nimic. Am avut în zilele acestea atâtea sărbători, atâtea evenimente importante. Aș vrea doar să rămânem la trei dintre ele. Evenimentul nașterii Domnului nostru Iisus a revoluționat lumea. Păgânii, ateii, chiar dacă nu vor să pomenească despre El, trebuie să pomenească un cuvânt în istorie, înainte de Hristos și după Hristos. Chiar dacă nu vor să pronunțe acest nume, Hristos Domnul s-a născut la plinirea vremii. Este extraordinar de interesant această afirmație a Sfântului Apostol Pavel în Galateni, capitolul 4, versetul 4. Căci El a venit la plinirea vremii. Și dacă trupește, Dumnezeu a avut în control această plinire a vremii, ca El să se nască ca prunc, în starea cea mai smerită posibilă umană, în starea cea mai de jos, în condițiile cele mai precare, în stările cele mai josnice ale Pământului, să avem grijă. Căci El ne-a spus, Eu voi veni iarăși. Și a doua lui venire va fi cu totul diferită de prima. Dacă prima dată a venit ca un miel și s-a așezat în iesle de unde mâncau animalele, acest miel reprezintă ceva. Este mielul lui Dumnezeu. Iată mielul lui Dumnezeu care a venit să ridice păcatele lumii. Mielul are un rol. El știe sau noi știm cu toții că ce are o viață foarte scurtă. Se naște undeva în luna februarie sau cum se termină luna ianuarie, începe oile să nască mie și de Paște, majoritatea dintre ei sunt jefiți. Mielul are o viață scurtă. Și totuși Fiul lui Dumnezeu în cartea lui cea sfântă, în Apocalipsa, este numit, iată, mielul lui Dumnezeu. Mielul lui Dumnezeu a venit să moară pentru mine, să ia asupra lui povara nelegiilor mele. Acest mare eveniment aș vrea să nu uităm niciodată. Pentru că de la el, de la nașterea lui, s-a transformat și s-a schimbat lumea. Sfânta Scriptură are în centrul ei această naștere, acest mare eveniment al pogorârii Fiului lui Dumnezeu printre oameni. El era de la început cu Tatăl. Nu este o creațiune a Tatălui. Spune exegeții biblici, este de aceeași ființă cu Tatăl. Dar El, în dragostea Lui pentru creațiunea, pentru creația Tatălui, pentru mine și pentru tine, a luat chip de om. S-a coborât în creație. Și aceasta e minunea pe care mă înfior și mă cutremur ce Dumnezeu avea. Un Dumnezeu care se coboară la mine, la starea mea cea mai de jos. Cu ce scop? Ca să mă ridice pe mine la starea Lui cea mai înaltă. Nu-i nimic mai frumos, nici într-o religie din lume, cum este religia creștină.
Iisus, Fiul lui Dumnezeu. Așa îi place lui Iisus să îi se spună Fiul omului. Și Filipa zis, arată-ne pe Tatăl și în deastul. Și Domnul Iisus i-a spus, Filipe, Filipe, de atâta vreme sunt cu voi. Și tu n-ai înțeles că cine m-a văzut pe mine, a văzut pe Tatăl, pentru că eu sunt de aceeași natură cu Tatăl. Și toate ale Lui sunt ale mele și toate ale mele sunt ale Lui și n-am făcut altceva decât am luat din ale Lui. Și v-am spus vouă, cu gândul să vă fac și pe voi ca mine și eu v-am făcut frați cu voi, ca voi să fiți ca mine, căci eu am de gând să vă duc în slava Tatălui meu. Este foarte greu de înțeles. I-am dat unui coleg săptămâna trecută o Biblie. A uitat la ea și a spus, nu știu dacă o să pot citi. Nu știu dacă am să-mi fac timp pentru asta. Nu cred că am să fac timp. Dar a primit-o. I-am spus apoi câteva lucruri. Și a spus, Sfânta Scriptură se citește în cinci feluri. A rămas cumva surprins pentru că n-a auzit asta niciodată. De altfel nu știa nimic despre Sfânta Scriptură. Sfânta Scriptură este scrisoarea de dragoste care Dumnezeu către noi. Și are cinci părți importante. Aș vrea să le rețineți, mai ales voi cei care sunteți tineri. Dacă ați citit Vechiul Testament, primele două capitole din Vechiul Testament, capitolul 1 și 2 de la Geneza și capitolele ultimele din Sfânta Scriptură, capitolul 21 și capitolul 22, de la Apocalipsa. Acestea sunt patru capitole din Sfânta Scriptură, fără păcat. Sunt patru stâlpi. Doi la începutul creației și doi la sfârșitul ei. La început Dumnezeu a făcut toate lucrurile și erau bune foarte. Și asta e capitolul 1 și capitolul 2 din Geneza, în care nu este vorba de păcat. Doar la capitolul 3, când Dumnezeu l-a făcut pe om și l-a pus în grădina Edenului și prin ispitirea șarpului a intrat păcatul în lume. Și odată cu păcatul a intrat dezastru, pentru că păcatul aduce despărțirea de Dumnezeu și despărțirea de Dumnezeu înseamnă moarte. Moartea înseamnă despărțire, fie de trup, o despărțire fizică, fie despărțirea spirituală, care este moartea veșnică, despărțirea de Dumnezeu. Acestea sunt primele două capitole din Vechiul Testament și ultimele două capitole din Sfânta Scriptură, capitolul 21 și capitolul 22 din Apocalipsa spune, am văzut un cer nou și un pământ nou. Iată, spre ce ne îndreptăm? Suntem acum în dezastru ăsta, aproape de 2000 de ani, adică trecuți de 2000 de ani de nașterea Domnului Iisus și ne îndreptăm spre Cuvântul lui Dumnezeu care se va împlini iotă cu iotă. Se va împlini virgulă cu punct, nu, nici o literă de acolo. Nu va fi să nu se împlinească. Și atunci ce fel de oameni ar trebui să fim noi zăbavnici cu inima când este vorba să pricepem Cuvântul lui Dumnezeu. În cele două capitole de la sfârșit este vorba de un cer nou și un pământ nou. Iată cortul lui Dumnezeu cu oamenii în care va locui neprihănirea. Citiți cu atenție aceste patru capitole, două de la început și două de la sfârșit. Și apoi între în aceste două capitole, două de la capăt, două de la sfârșit, este dezastrul pe care l-a adus păcatul. Și în centrul dezastrului ăsta găsim esența. Adică găsim pe pruncul născut în ieslea din Betleem. Minunea este că dacă l-ai aflat, trebuie să te întorci acasă pe un altul. Asta e greu. Ți s-au obișnuit cărările. Am citit undeva că un tată a zis familiei sale, mă duc la serviciu. Avea trei copii.
a fare ninja. Era speciale. A ieșit din casă și a luat suman și s-a dus la serviciu. Așa a zis. Unul din copii s-a furișat și după un timp s-a dus după urmele lui. S-a străduit să calce exact pe urmele pe care călca tatăl său. Și la un moment dat urmele lui au cotit-o din drum spre o clădire. Și copilul bucuros a zis, soare, aici lucrează tatăl meu. A deschis ușa și când s-a uitat înăuntru fum, îl puteai tăia cu cuțitul. Pahare sparte și înjurături și unii stăteau la o masă și jucau niște cărți, alții strigau și se înjurau. Copilul a intrat acolo și a rămas uimit când a văzut printre mulți alții pe tatăl său. Și tatăl său, când l-a văzut, a venit spre el și l-a înjurat, ce cauți aici? Ieși afară. Copilul a început să plângă. A spus, tată, eu n-am făcut altceva decât să cap pe urmele tale. Iisus, n-am făcut altceva decât să calc pe urmele tale. Pe ce drum te întorci acasă? Frații mei, surorile mele, ne apropiem de sfârșitul lumii an. Oare ne întoarcem de la biserică și de la adunare pe același drum? Ne-am obișnuit cu același fel de viață? Nimic nu se întâmplă, nimic nu este nou. Nimic nu ne sensibilizează. Apoi Sfânta Scriptură, am spus, are cinci părți. Dacă citim Vechiul Testament, aflăm un singur mesaj. Și a putea să tragem în linie cine a citit Vechiul Testament de la facere până la profetul Maleahii, are un singur mesaj. Vine mântuirea. În tot Vechiul Testament găsești această expresie, vine mântuirea, pregătiți calea Domnului. Isaia vorbește despre asta de sfârșit. Osea, capitolul 11, versetul 1, am să chem înapoi pe pruncul meu din Egipt. Și în toate profețiile astea vedem același mesaj, vine mântuirea. Dacă am închis Vechiul Testament și am trecut la cele patru evanghelii, ele au un alt mesaj. Toți cei patru evangheliști vorbesc și ne spun pe clar, a sosit mântuirea. Bucurați-vă! Mergeți și vedeți! Vi s-a născut un prunc în Iesia din Betleem. Păstorii, când au auzit vestea aceasta, au lăsat turmele lor în câmp și au alergat. Am văzut câmpia păstorilor din Betleem. Am intrat într-o grotă acolo și am văzut cum ei își păstoreau turmele și cum se odihneau în grota aceea în timp de noapte, pe rând. Pe rând, nu toți ciobanii dorm deodată, precum Santilena în armată. Pentru că tot timpul cineva trebuie să vecheze pentru voi. Și Îngerul Domnului a venit la păstori, pentru că erau de veche. Bucurați-vă căci astăzi, în cetatea lui David, vi s-a născut un mântuitor. Se folosește cuvântul ăsta și îngerii le spun păstorilor, aveți de grijă, vi s-a născut un mântuitor, un salvator. Și ei au lăsat oile lor și au mers de grabă să vadă. Maria a fost foarte afectată. Pentru că în noaptea aceea, spre dimineață, probabil, păstorii ajunsese cu mesajul acesta al bucuriei înainte de magi. Încă nu sosise magii. Și păstorii aveau pe inimă bucuria asta și vestea de la înger. Și Maria acum rămâne uimită. Cine v-a spus? Îngerul Domnului s-a arătat din cer și am văzut. Și ni s-a spus din cer că ni s-a născut un mântuitor. Slavă lui Dumnezeu! În locurile cele înalte și pace și bună întâlnire între oameni pe pământ.
De unde începe pacea? De la pocărârea Fiului lui Dumnezeu. N-ai pace? N-ai liniște? N-ai bucurie? Nu l-ai. Atenție, fratele meu creștin, nu l-ai pe Hristos. Ucenicii, adică păstorii, au fost plini de pace și de bucurie. Și au spus bucuria asta lui Maria și lui Iosif. El este pacea, care din doi face unul. Adică, El rupe lanțul de despărțire sau groapa de despărțire între noi și Dumnezeu. El este pacea noastră. Și Maria, când a auzit lucrurile astea, zice Sfântul Luca, Maria strângea toate cuvintele astea în inima ei. Foarte frumos. Când cunoști cuvântul lui Dumnezeu și când afli în El atâtea frumuseți și rămâi uimit de ceea ce îți descoperi, parcă ești acolo cu păstori, parcă ești cu magii, parcă simți în toată ființa ta și în toată ființa mea că Hristos Domnul este viu. Apoi păstorii s-au întors, a țipit probabil puțin și iată vin magii. Aceasta pentru Maria a fost ceva impresionant. Doamne, îți mulțumesc! Îți mulțumesc din adâncul inimii că ți-am acceptat propunerea să nasc pe Fiul Tău. Cu adevărat, acum ochii mei văd mântuirea Ta. Văd cu adevărat ceea ce se întâmplă. Se spun Sfinții Părinți că Pământul a dat o femeie și Cerul a dat un fiu. Pământul a dat cea avut mai curată, cea avut mai sfântă, o fecioară. Și Dumnezeu Tatăl a dat pe Fiul Său. Extraordinar de interesant este mântuirea noastră a fiecăruia. Am spus cele patru evanghelii aduc mesajul, a sosit mântuirea. Începând de la Matei și terminând cu Ioan, toți patru vorbesc, a sosit mântuirea. Aceasta este a doua parte a Sfintei Scripturii. A treia parte este Faptele Apostolilor. Ce am făcut cu mântuirea? Ce au făcut părinții noștri, frații noștri, care au primit mântuirea, care ne-au adus nouă mântuirea până la noi? Faptele Apostolilor vorbesc despre un singur mesaj. Răspândiți mântuirea. Duceți-o mai departe. Au dus frații noștri mântuirea și au dus colindul nostru la casele fraților și ale surorilor. Am avut bucuria asta în două seri cu ei. Lumea rămâne rece, distantă. Pe vremea lui Ceaușescu, când colindam noi, tinerii se deschideau geamurile la bloc. Dacă cântam pe o scară de bloc, toate ușile de la apartamente se deschideau. Acum nu. Nimeni. Nu. Acum ne colindă televizor și internet. Asta înseamnă că s-a rupt împărtășia dintre noi. Noi deja am devenit dependenți de sculele astea și nu mai avem bucuria cum au avut-o păstorii. Închide paranteza asta. E tragică. Nu știu ce vremuri vor mai fi. Noi suntem în vârstă, cum spunea fratele Samu, și ne vom duce. Nu știu ce vremuri v-a mai pregătit Dumnezeu pentru voi, cei tineri. Dacă încetați să duceți mesajul, dragostea lui Hristos, prin colindul și vibrarea sufletului vostru, veți rămâne reci. Veți rămâne distanță și insensibil la bucuria venirii Domnului nostru Iisus. Am spus mesajul spus de Faptele Apostolilor, răspândiți mântuirea. Și mă opresc puțin în Faptele Apostolilor, capitolul 7, pentru că am avut sărbătoarea asta minunată, în care un om, un tânăr al lui Dumnezeu,
Când auzit ei aceste vorbe, dar merită să citesc mai înainte, capitolul 7, Faptele Apostolilor, versetul 51, Sfântul Ștefan se afla acum în mijlocul iudeilor. Impresionant și locul acela se păstrează și astăzi în Ierusalim. Este în jurul lui închis și în centrul, în mijlocul lui, este Biserica Sfântului Ștefan, patronată de greci. Parcă am văzut pe Sfântul Ștefan stând în picioare. Oamenii tăiați împrejur cu inima atunci, ca și astăzi. Atunci mult mai puternici și mult mai plini de râvnă pentru legea lor, în stare să ucidă. Oamenii tari la cervice, ne tăiați împrejur cu inima și cu urechile. Voi totdeauna vă împotriviți Duhului Sfânt, cum a făcut și părinții voștri. Pe care din proroci nu i-au prigonit și părinții voștri, au omorât pe cei ce vesteau mai dinainte venirea celui de prigonit pe care l-ați vândut acum și l-ați murit. Voi care ați primit legea dată prin înger și n-ați păzit-o. Când au auzit ei aceste vorbe, îi tăia pe inimă și scrâșneau din dinți împotriva lui. Dar Ștefan, plin de Duhul Sfânt, și-a pironit ochii spre cer, a văzut slava lui Dumnezeu și pe Iisus, stând în picioare la dreapta lui Dumnezeu. E vorba de primul martir. Ce-a făcut el în situația voi, este în situația durerii și a suferinței, s-a uitat spre piatră? S-a uitat de unde vine fiecare piatră și spune, tu dai cu piatră? Eu care te-am ajutat pe tine, eu care am dat mâncare mamei tale să-ți dea să crești, putea să aibă obiecțiuni pentru fiecare, pentru că îi cunoștea pe mulți și știau că cine sunt cei ce aruncă cu piatră. Dar nu s-a uitat spre bolovanii care vin dinspre lui, ci și-a pironit ochii înspre cer. Și acum să vedeți răsplata lui Dumnezeu, cum știe Dumnezeu să răsplătească pe cei ai lui. A văzut cerul deschis. Ce vedeau ei? Ei vedeau un tânăr doar cu privirea sus și cu ochii plini de lacrimi și cu o față sclipitoare. El vedea cerul și ei nu vedeau nimic. Vedeau doar unul care le-a spus adevărul. Și când au început să vină ploaia de pietri, Ștefan vedea mai curat și mai desăvârșit. Și imaginați-vă, când Domnul Iisus a ridicat de pe tron, toți sfinții alături de ele s-au ridicat și au privit jos. Și a spus, uitați-vă. Asta este cea mai impresionantă scenă pe care a văzut-o vreodată, cerul și pământul. Când un tânăr omorât cu pietri se vadă slava lui Dumnezeu și Dumnezeu să primească spre jertfa acestui tânăr. Și el a spus, văd cerul deschis, pe Fiul lui Dumnezeu stând de-a dreapta lui Dumnezeu. Putea Domnul Iisus să stea pe scaun? Nu putea. Pentru că dragostea lui pentru cei aleși și pentru cei ai lui s-a ridicat să-l primească și să primească sufletul lui. Și el a spus apoi, Doamne, în mâinile tale mă încredințez Duhul meu. Dar mai avut o dorință. Așa mor sfinții. Așa știu sfinții să moară. Uitați-vă ce frumos încheie el. Apoi în genunchiat și-a strigat cu glas tare, Doamne, nu le ținea în seamă păcatul acesta. Și după aceasta a dormit. De unde știa el asta? Știa de la Fiul lui Dumnezeu. Pentru că rugăciunea lui pe cruce a fost, Doamne, iartă-i că nu știu ce fac. Așa mor mie lui Dumnezeu. Rugându-se pentru alții. Vedeți, frații mei, diferența? Extrem de mare. După cum îi cunoaștem care sunt ai lui, după felul cum își sfârșesc,
spune Sfântul Padre, uitați-vă cu băgare de seamă la felul lor de viețuire și la sfârșitul credinței și alegării lor. Uitați-vă cu atenție cum sfârșesc Sfinții lui Dumnezeu. Doamne, Doamne, nu ne ține în seamă păcatul acesta. Și numai după această rugăciune și-a plecat capul și-au putut veni bolovani peste el și-au putut să-și dea viață. Facem o paralelă cu Sfântul Pavel, 2 Timotei, capitolul 4. Merită să citim, să vedeți ce minunat știe Sfântul Petru, Sfântul Pavel să plece din lumea aceasta. Era în închisoarea Romei și de acolo a scris o scrisoare lui Timotei și Duhul lui Dumnezeu îl înștiințează. Ai grijă ce scrii, Pavel. Aceasta este ultima scrisoare pe care o mai scrii. Și Pavel, Sfântul Pavel nu se plânge lui Timotei de nimic, de ce era acolo, ci spune tot trecutul, adică toate evenimentele care s-au perindat în închisoare, dar nu s-a plâns de niciunul. Spune la un moment dat așa. La întâiul meu răspuns de apărare nimeni n-a fost cu mine, ci toți m-au părăsit. Și acum urmează rugăciunea. N-a fost nimeni cu mine, nici Dima, care l-a părăsit din dragoste de lume, nici ceilalți ucenici, fiecare duși la treburile lor, rămas singur în închisoare. La întâiul meu proces de apărare n-a mai fost nimeni cu el. Și are rugăciune. Citez. Capitolul 4 din Timotei, versetul 16. Să nu li se ține în socoteală lucrul acesta. Cu alte cuvinte, Doamne, iartă-i că nu știu ce fac. Sau cuvintele Sfântului Ștefan, Doamne, nu le ține în socoteală păcatul acesta. Și el exprimă tot același gând. Doamne, nu le ține în socoteală păcatul acesta. Sau nu le lua în seamă lucrul acesta. Dumnezeu să nu-l ține în seamă. Așa știu să mă asfinți. Mijlocind totdeauna pentru noi, totdeauna pentru cei ce rămân în urma noi. Acest eveniment s-a întâmplat a treia zi de naștere a Domnului Iisus. Biserica noastră sărbătorește omorârea Sfântului Ștefan. Mergem mai departe, pentru că ne-am oprit la Faptele Apostolilor, de care am înțeles că e vorba de răspândiți mântuirea. Și mântuirea noastră și vestea mântuirii a fost dusă de Sfinți în cele mai îndepărtate locuri din vremea aceea, din Ierusalim, intrând în tot Imperiul Roman, până în Spania și până în Africa și până dincolo de Marea Mediterană, în Egipt și multe țări din vremea aceea, primele 200-300 de ani au fost țări creștine. Dar abia de la anul 600 încoace, alte idei au pătruns și creștinismul a slăbit. Frații mei, suntem la vremea când trebuie să ducem răspândirea Evangheliei. Apoi, am spus, al patrulea punct este, sau sunt cele 21 de scrieri apostolice pe care Sfinții le-au scris. Ele încep cu Cartea Corinteni și se termină cu Cartea Sfântului Apostolului Ioan 1 și 2. Și în ele avem doar un singur mesaj, care credeți că ar fi? Dacă am auzit de răspândiți mântuirea, acum e vorba de trăiți mântuirea. Deci în toate scrierile Sfinților avem de-a face cu trăirea mântuirii. Și trăirea este ceea ce spunea Sfântul, spunea Părintele Iosif, nu vreau să știu altceva între voi decât pe Hristos și pe El răstignit. Citează pe Sfântul Pavel din Corinteni. Deci, scrierile apostolice ne îndeamnă să trăim mântuirea. Și ultima carte despre care am vorbit în Apocalipsă este cartea care desăvârșește mântuirea. Acolo, în cartea aceea, se va vedea cine a fost mielul lui Dumnezeu cu adevărat. Citiți capitolul 5 din Cartea Apocalipsei și veți vedea
cum toată slava și toată cinstea îi se aduce Mielului lui Dumnezeu. El cel străpuns, El cel care a fost chinuit și batjocorit pentru păcatele lumii întregi, acum va veni ca Domn și Dumnezeu al întregii omenirii. Uitați-vă ce Dumnezeu are. Cât de bucuroși ar trebui să fim. De ce suntem triști? Frați creștini, mă uit prin oraș și văd oameni, femei, bărbați, cu capul plecat. Pentru că nu-L cunoaștem pe Dumnezeu, care ne aduce nouă pace și bucurie. Pentru că noi urmăm pe părinții noștri, care s-au oprit la bufet, s-au oprit la cârciumă, s-au oprit la băutură, s-au oprit la lucrurile cele pământești, la bani, la avere, la pământ, la business-uri și toate, bucuria noastră se îngroapă cu astea odată. Pentru că astea într-o zi toate vor arde. Vor arde. Pentru că cuvântul lui Dumnezeu îi spune clar, cerul și pământul vor trece, dar cuvintele mele nu vor trece. Mai am ceva să vă spun, pentru că am zis că avem trei sărbători astăzi, nașterea Domnului Iisus, ca eveniment care are repercursiune asupra noastră, Sfântul Ștefan, și la 25 decembrie am sărbătorit și sărbătorim nașterea fratelui Teodos. E o minune omul ăsta. Noi l-am cunoscut. Ceea ce spune fratele Sandu, ceea ce spun eu despre el, e egal cu zero, nimic. Noi nu putem să relatăm ceea ce am avut în viața noastră, am fost contemporani, am trăit alături de omul ăsta. Imposibil, numai Dumnezeu poate să vă descopere frăților voastre ce a însemnat această binecuvântare, această ființă, acest dar pe care Domnul ne-l-a dăruit. La mormântarea dânsului, n-am putut să spun niciun cuvânt și am stat de vorbă cu profesorul Victor Isaac, un profesor de istorie care, pe vremea aceea, ținea conferințe în toată Europa. Și el a spus, poate va mai trebui să mai treacă un ideal. Dumnezeu va mai naște un om ca asta. Că Dumnezeu pășește în istorie. Din vârf în vârf de munte, din Sfântul Ioan Gură de Aur, în Sfântul Augustin, în Sfinții din vechime și până la Părintele Iosif, până la fratele Treia. Și cine știe când Dumnezeu va mai pregăti un astfel de om? Mă cutremur că sunt 30 de ani să vor împlini la anul 2019, de la moartea frăției Sfinției Sale. Literatura noastră de specialitate nu spune absolut nimic. Am ascultat într-o seară la radio despre poeții temniților comuniste. Au vorbit mult despre mulți, dar despre dânsul nimic. Câte mii de ani va trebui să mai treacă ca să-i recunoaștem părinții? 25 decembrie a fost ziua de naștere a lui în trup. Și Dumnezeu spunea, nu asta este important. Nici măcar pentru faptul că m-am născut în ziua când s-a născut Domnul Iisus. Spunea cu toată responsabilitatea. Și atunci am spus, frate Traian, care este cea mai importantă zi a vieții dumneavoastră? Alta. Cu totul alta. Și am să vă citesc. Ceea ce m-a zguduit cel mai mult a fost ultimele cuvinte ale chemării, care ne spuneau așa. La 13 ani primise o carte ca premiu de la învățătorul claselor primare. Și cartea aceea se numea Corabia lui Noe, scrisă de Părintele Iosif. Ca orice copil studios și plin de dragoste pentru carte, când primea o carte în mână, nu mai lăsa pe lână o citea. Și venind de la școală cu ea, s-a urcat cu ea în podușul, s-a dus în șură și acolo a început, după ce a luat masa, a început să o citească.
Cititorule, ți-a plăcut cartea aceasta, spune Părintele Iosif. Poate că ți-a plăcut, poate că prin multe locuri ai și plâns citind-o. De unde știa oare Scriitorul? Că trebuie părăcăziți. Dar dacă tu nu crezi acum și nu cazi la picioarele celui crucii Mântuitorului, să plângi cu lacrima mare pentru păcatele tale și nu-ți predai viața ta Domnului Iisus cu legământ sfânt, ca să nu mai păcătuiești, plăcerea ta trecătoare nu-ți va folosi la nimic. Tu vei rămâne tot în păcatele tale, până ce pe neașteptate va veni și peste tine potopul pierzării, cum a venit peste cei din vremea lui Noe, care n-au ascultat de chemarea lui Dumnezeu și de chemarea lui Noe de atunci. Deci lasă totul și vină chiar acum să te predai Domnului. Începe o viață nouă, cu o naștere din nou, intrând chiar astăzi în oastea Domnului. Apoi trăiește pentru totdeauna o viață cu Domnul, mergând și cămând și pe alții la o astfel de viață. În felul acesta și numai în felul acesta vei primi iertarea păcatelor tale și vei moșteni la sfârșitul vieții tale împărăția cerească. Sunt numai două stări, ori în corabie, ori în afară. Dacă ești afară, intră îndată în coreaba mântuirii, ca nu cumva să vină pe neașteptate potopul și moartea și să te afli nemântuit. Vino chiar acum, înainte de a închide această carte și te predezi Domnului ca să fii pentru totdeauna cu El. Soarele strălucea puternic peste tot, cerul fără niciun nor, căci eram așa, eram pe prisma casei când citeam aceste cuvinte de foc cu inima prinsă de dragostea lor. Rândunelele cântau în nucul din curte graurii și cucul cântau mai departe. Prin perii și cireșii grădinii, iar în toată casa și curtea asta eram numai eu singur. Simțeam că trebuie neapărat și numai decât să mă arunc undeva, în genunchi, și să dau drumul șuvoiului de lacrimi pe care nu mi le mai puteam stăpâni, că trebuie să-mi descarc sufletul, strigând de Dumnezeu pocăința mea, întoarcerea mea, predarea mea și legământul meu. De unde să mă duc? Dar unde să mă duc? Ca să nu mă bată nimeni. Să nu mă tulbure nimeni. Ca să fiu și să nu mă audă nimeni. Ca să fiu numai singur eu cu Mântuitorul meu. Căruia să-i pot spune, să-i pot da tot. Și se-mi poate El spune și El da totul. Aproape era numai șura cu fân. Acolo sus în potușuri, nu va ști nimeni. Acolo voi putea fi singur să plâng, să mă rog, să-i spun Domnului meu tot ce mă apasă și tot ce să-mi descarc inima. M-am sărit acolo și pe fânul uscat m-am prăbușit în genunchi, am izbucnit într-un plâns nestăpânit și cu mâinile ridicate, înălțate. Și frământate am început să strig și să șoptesc rugându-mă și pocăindu-mă cum nu gândeam că se poate niciodată. Mă topeam în fața Domnului și Dumnezeului meu, înaintea căruia stăteam într-un fel în care cred că numai în singură dată în viață se poate sta așa. Toată ființa mea era numai frică. Cuvintele mele erau de foc. Lacrimele mele ardeau și inima mea părea o vatră deja aprins. Dar ochii mei și roiau pe amândoi obrajii. Nu strop de lacrimi, ci două râuri neîntrerupte, cum gândesc că n-a mai plâns nimeni, cum gândesc că nu se poate plânge, cum cred că nici n-a mai putut plânge nimeni decât într-o astfel de stare. M-am rugat și m-am predat Tatălui, m-am rugat și m-am predat Fiului, m-am rugat și m-am predat Sfântului Duh, fiecărui persoane, Sfintei Trăimi, pentru că fiecăruia îi păcătuisem și fiecare trebuia să mă sfințească. Apoi m-am predat pentru totdeauna cu cel mai puternic legământ unicului Dumnezeu, întrăit în numele și în jertfa unicului Mântuitor Iisus Hristos, prin care le făceam toate acestea. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Duhului Sfânt. Amin.